Vă arăt ceva care pare imposibil. O pudră pe care o amestecați cu apă, o stropiți pe toată peluza și fiecare buruiană moare. Păpădie, trifoi, pătlagină, rocoțele, toate mor în 48 de ore. Iar iarba devine mai verde, nu se arde, nu se strică. Devine mai deasă, mai închisă la culoare, de parcă ați hrănit-o cu cea mai bună masă din viața ei. Nu e o fantezie, nu e o exagerare pentru clicuri, e chimie pură. Și odată ce înțelegeți de ce funcționează, o să vă întrebați de ce nu v-a spus nimeni asta mai devreme. De fapt, nu o să vă mai întrebați. O să știți exact de ce. Pentru că industria de îngrijire a gazonului câștigă miliarde vânzându-vă produse care fac același lucru, dar de 10 ori mai scumpe. Produsul despre care vorbesc costă câțiva lei pentru un pachet care ține un sezon întreg. Îl găsiți la orice magazin de grădinărit sau la orice hipermarket de bricolaj, chiar și online. Și vă garantez că ați trecut pe lângă el de sute de ori fără să știți ce poate face pentru gazonul dumneavoastră. Dar înainte să vă spun ce este, trebuie să vă explic ceva, pentru că dacă săriți peste această parte și mergeți direct să-l cumpărați și să stropiți, riscați să vă stricați gazonul. Și nu vreau asta. Vreau să înțelegeți mai întâi știința din spatele lui, pentru că, odată ce înțelegeți, nu veți mai cheltui niciodată bani pe erbicide. Hai să vorbim puțin despre buruieni. De ce sunt așa greu de distrus? Problema nu e să omori buruienile. Apa clocotită omoară buruienile. Oțetul omoară buruienile. Sarea omoară buruienile. Puteți ieși chiar acum cu o oală de apă fiartă din bucătărie, o turnați peste o păpădie și mâine va fi moartă. Adevărata problemă este să omori buruienile fără să omori iarba din jurul lor. Asta e provocarea. De asta e greu și scump să faci un tratament selectiv. Majoritatea erbicidelor funcționează în două moduri. Fie omoară tot ce ating, ceea ce înseamnă că trebuie să le aplicați buruiană cu buruiană, cu o pensulă sau un pulverizator mic, ceea ce durează o veșnicie. Fie folosesc substanțe chimice de sinteză care atacă doar plantele cu frunze late. Acestea funcționează bine, dar costă scump, sunt pline de chimicale pe care poate nu le vreți pe gazonul dumneavoastră, iar industria v-a convins de-a lungul anilor că aveți nevoie de varianta lor de marcă. Dar mai există o a treia variantă, o variantă folosită de peste 100 de ani. O variantă pe care grădinarii de la terenurile de golf o folosesc în tăcere de 10 de ani. O variantă care costă câțiva bani pe aplicare și care folosește un mineral natural de care iarba dumneavoastră chiar are nevoie. Se numește sulfat feros, cunoscut și ca sulfat de fier. La magazin îl puteți găsi etichetat drept ucigător de mușchi sau fier pentru gazon. Este același lucru, doar cu alt nume. Aceeași pudră ieftină și puternică, distrugătoare de buruieni. Iată cum funcționează. Și asta e partea care m-a uimit când am aflat-o prima dată. Sulfatul feros este practic fier concentrat. Când îl dizolvați în apă și îl stropiți pe gazon, se întâmplă două lucruri deodată. Primul, buruienile cu frunze late absorb o doză uriașă de fier prin frunzele lor largi și plate. Păpădia, trifoiul, pătlagina, rocoțelele, toate au frunze late cu o suprafață mare. Ele absorb soluția de fier ca un burete, iar la această concentrație, fierul le copleșește structura celulară. În 24 până la 48 de ore, buruienile se înnegresc și mor. Al doilea, iarba are frunze înguste și verticale cu o suprafață mult mai mică raportat la rădăcinile ei. Iarba absorbe și ia puțin fier, dar nu suficient cât să o afecteze. Din contră, fierul absorbit este folosit ca hrană. Fierul este esențial pentru producerea clorofilei. Așa că, în timp ce buruienile mor, iarba de fapt se hrănește. Devine mai verde închis, mai sănătoasă. Fierul o ajută, nu o rănește. Nu e un truc. Nu e o păcăleală. E pur și simplu biologia plantelor. Plantele cu frunze late și iarba reacționează complet diferit la fier, iar sulfatul feros exploatează perfect această diferență. Acum, poate vă întrebați, dacă e atât de eficient și atât de ieftin, de ce nu-l folosește toată lumea? De ce industria continuă să vândă erbicide sintetice scumpe? Și răspunsul e mereu același: banii. Nu există profit la un pachet de sulfat feros care costă câțiva lei. Nu poți construi o afacere de miliarde pe un produs ieftin, pe care oamenii îl cumpără o dată sau de 2 ori pe sezon. Banii sunt în spray-urile de firmă, în abonamentele lunare, în planurile de tratament în 4 etape care costă sute de lei și vă fac să reveniți an de an.
Sulfatul feros nu are nevoie de departament de marketing. Pur și simplu funcționează. Dacă urmăriți acest canal și în fiecare an cheltuiți bani pe erbicide și tot vă luptați cu păpădia primăvara, acum știți de ce ați plătit scump o soluție pentru o problemă ieftină. Abonați-vă la acest canal, chiar vă spun serios. Fiecare filmuleț de aici este gândit ca să vă economisească bani la îngrijirea gazonului, arătându-vă ce funcționează cu adevărat, nu ce vrea industria să cumpărați. Fără sponsori, fără linkuri de afiliere, fără înțelegeri cu firme, doar informații care vă economisesc bani. Și scrieți-mi în comentarii ce buruiană vă dă bătăi de cap acum, păpădie, trifoi, mohor, vreau să știu cu ce vă confruntați. Acum hai să vorbim despre modul de aplicare, pentru că raportul contează. Dacă greșiți proporția, fie irosiți produsul, fie stresați iarba. Rețeta: aproximativ 240 de grame de pudră de sulfat feros la fiecare 4 litri de apă. Atât. Amestecați bine până se dizolvă complet. Agitați până apa capătă o culoare chihlimbarie închisă și nu mai rămâne pudră pe fund. 4 litri de soluție acoperă aproximativ 20-25 de metri pătrați, în funcție de cât de gros stropiți. Pentru o curte obișnuită veți avea nevoie de aproximativ 12-15 litri de soluție. Pentru o proprietate mai mare, măriți cantitatea proporțional. Turnați soluția într-un pulverizator cu pompă manuală, nu unul care se atașează la furtun. Acela nu vă dă suficient control asupra concentrației. Un pulverizator cu pompă îl găsiți ieftin la orice magazin de bricolaj. Reglați duza pe ceață fină, nu pe jet. Vreți ca soluția să acopere uniform frunzele, nu să curgă în bălți. Mergeți încet pe gazon, stropind în mișcări egale. Nu trebuie să țintiți fiecare buruiană în parte. Asta e frumusețea metodei. Stropiți întreaga peluză. Buruienile mor. Iarba se hrănește. Nu stați aplecați cu un pulverizator mic ore în șir. Mergeți pe gazon în 10 minute și treaba e gata. Momentul contează. Aplicați dimineața devreme sau seara târziu. Niciodată în mijlocul unei zile fierbinți și însorite. Soluția are nevoie de timp să stea pe frunze și să fie absorbită înainte să se evapore. Dimineața e ideal, pentru că roa ajută soluția să se lipească de frunze. Și o regulă esențială: nu udați gazonul timp de cel puțin 24 de ore după aplicare, fără stropitori, fără furtun. Dacă se anunță ploaie în următoarele 24 de ore, așteptați o zi mai bună. Soluția trebuie să rămână pe frunzele buruienilor destul de mult timp cât să fie absorbită. Dacă o spălați prea repede, buruienile supraviețuiesc. În 24 de ore veți vedea primele semne. Buruienile încep să se închidă la culoare. Frunzele de păpădie se răsucesc și se înnegresc pe margini. Frunzele de trifoi capătă pete închise și se ofilesc. La 48 de ore, majoritatea buruienilor cu frunze late sunt vizibil moarte sau pe moarte. Și iarba? Priviți-o, e mai verde decât ieri. Nu dramatic, nu ca un miracol peste noapte, dar vizibil mai închisă la culoare. Asta face fierul. Hrănește clorofila, făcând gazonul să arate mai bine în timp ce distruge tot ce-l urâțea. O singură aplicare rezolvă majoritatea buruienilor active. Pentru infestări puternice, puteți repeta după 2 săptămâni, dar nu faceți mai mult de 3 aplicări pe sezon. Prea mult fier poate scădea pH-ul solului în timp, ceea ce creează alte probleme. 3 aplicări pe sezon este limita sigură. Acum, ce nu distruge sulfatul feros? E important. Prefer să fiu sincer cu dumneavoastră decât să vă dezamăgesc mai târziu. Sulfatul feros este eficient împotriva buruienilor cu frunze late, păpădie, trifoi, pătlagină, rocoțele, iederă de pământ, margarete. Acestea sunt buruienile clasice de gazon, cu frunze late. Sulfatul feros le distruge. Nu omoară însă buruienile care seamănă cu iarba, mohorul, pirul și alte specii cu frunze înguste. Sulfatul feros nu poate face diferența între ele și iarba dorită, pentru că biologic sunt prea asemănătoare. Dacă problema principală e mohorul, sulfatul feros singur nu o rezolvă. Aveți nevoie de o altă strategie, despre care voi vorbi într-un filmuleț viitor. Dar dacă gazonul e plin de păpădie, trifoi și pătlagină, sulfatul feros vă e cel mai bun prieten. Mai distruge și mușchiul de pe gazon. Asta e un bonus pe care puțini îl știu. Mușchiul e extrem de sensibil la fier. O aplicare de sulfat feros și mușchiul se înnegrește în câteva ore. Dacă aveți zone umbrite, unde mușchiul revine în fiecare primăvară, aceasta e soluția.
Acum câteva avertismente pentru ca totul să funcționeze pentru dumneavoastră și în siguranță. Primul avertisment. Sulfatul feros pătează tot. Pătează betonul, dalele, hainele, pielea. Fierul din soluție se oxidează la contactul cu suprafețele dure și lasă pete ruginii foarte greu de îndepărtat. Când stropiți, fiți atenți la marginile gazonului. Nu lăsați soluția să ajungă pe ale, pe trotuar, pe terasă sau pe fațada casei. Dacă totuși se întâmplă, clătiți imediat cu apă, în câteva secunde, nu minute. Odată uscată, pata rămâne luni de zile. Purtați haine vechi și mănuși când aplicați. Altfel, mâinile vi se vor înroși. Se spală de pe piele, dar durează câteva zile. Al doilea avertisment. Țineți animalele de companie și copiii departe de gazonul tratat până se usucă complet soluția, de obicei 2-3 ore. Odată uscat, e sigur. Sulfatul feros nu este toxic în cantitățile folosite pentru gazon, dar soluția umedă pe lăbuțe sau picioare goale poate cauza pete temporare și o ușoară iritație a pielii. Al treilea avertisment, nu folosiți sulfat feros pe un gazon cu pH-ul solului deja sub 6. Fierul acidifică ușor solul cu fiecare aplicare. Dacă solul e deja acid, mai mult fier îl poate împinge sub pragul la care iarba prosperă. Testați mai întâi pH-ul. Dacă ați văzut filmulețul meu anterior, știți deja cum se face. Un kit de testare costă puțin, durează 5 minute, e obligatoriu. Dacă pH-ul e peste 6, sunteți în regulă. Puteți aplica liber de până la 3 ori pe sezon. Vă spun ce mi s-a întâmplat mie prima dată când am folosit sulfat feros. Aveam o curte în față acoperită aproape 40% cu trifoi. Nu aici colo. Câteva frunze, covoare groase de trifoi alb care sufocau iarba. Îl smulgeam manual de 2 ani. Tot revenea. Am încercat oțet. A omorât trifoiul, dar și iarba din jur, lăsând pete maro peste tot. Apoi am aflat despre sulfatul feros. Am amestecat 240 grama la fiecare 4 litri de apă. Am stropit toată curtea într-o sâmbătă dimineață. Mi-a luat cam 15 minute. Duminică dimineață am ieșit afară și trifoiul deja se întuneca. Frunzele aveau margini negre. Luni arăta de parcă cineva ar fi trecut cu o torță peste fiecare fir de trifoi din curte. Mort, maro, uscat. Iar iarba dintre petele de trifoi era mai verde decât o văzusem în ani întregi. Vizibil, evident mai verde. Soția m-a întrebat dacă am fertilizat. Nu o făcusem. Era doar fierul, făcându-și treaba lui. În 2 săptămâni, trifoiul mort s-a descompus, iar iarba a umplut singură golurile. Fără să sap, fără să plantez nimic nou, iarba s-a extins pur și simplu în spațiile goale, pentru că deodată avea loc, hrană și nicio concurență. Costul total, ceva mai puțin de 10 lei de sulfat feros dintr-un pachet cumpărat cu 25 de lei. Doar câțiva lei pentru a rezolva o problemă cu care mă luptasem 2 ani. Ca să vă dați seama, în acei 2 ani cheltuisem bani pe erbicide pe bază de oțet care ardeau și trifoiul și iarba, apoi pe un erbicid selectiv de firmă care funcționa oarecum, dar avea nevoie de 3 aplicări și apoi pe unelte de plivit manual și genunchiere, pentru că am crezut că smulsul manual era soluția. Aproape 500 de lei cheltuiți și trifoiul tot câștiga. Câțiva lei de sulfat feros au încheiat războiul în 48 de ore. Și, ca bonus, iarba mea arăta cel mai bine din ultimii 5 ani. Dacă asta nu vă face să puneți la îndoială tot ce v-a vândut vreodată industria de îngrijire a gazonului, nu știu ce v-ar mai putea convinge. Încă un lucru înainte să vă las să plecați și cred că e poate cel mai important lucru din tot acest filmuleț. Sulfatul feros distruge buruienile existente, dar nu împiedică apariția altora noi. Dacă vecinul are păpădie care își împrăștie semințele în curtea dumneavoastră în fiecare primăvară, veți avea din nou păpădie, indiferent ce faceți. Sulfatul feros rezolvă ce există acum. Ca să preveniți buruienile noi, aveți nevoie de o altă strategie. Un gazon gros, sănătos și des, care nu lasă loc semințelor de buruieni să încolțească. Și exact asta construim pe acest canal. Filmuleț cu filmuleț, pas cu pas. Corectarea pH-ului din săptămâna trecută, distrugerea buruienilor de azi. Săptămâna viitoare, tehnica de tuns care face iarba atât de deasă, încât buruienile nici nu mai apucă să înceapă. Dacă nu sunteți abonați, vă scapă bucăți din puzzle. Fiecare filmuleț se leagă de precedentul, iar împreună vă oferă un sistem de îngrijire a gazonului care costă sub 100 de lei pe an și care întrece orice firmă profesionistă de întreținere. Abonați-vă, activați clopoțelul de notificări și spuneți-mi în comentarii care e cea mai enervantă buruiană din curtea dumneavoastră chiar acum. Puneți și o poză dacă puteți.
Citesc fiecare comentariu și vă spun dacă sulfatul feros vă rezolvă problema sau dacă aveți nevoie de altă abordare. Ne vedem săptămâna viitoare!